Salutare, oameni buni, salutare, sunt Andruc, bine ați venit la cei simbeți. Astăzi vă propun biletul meu. Avem un meciuri din Premier League, avem niște meciuri foarte bune astăzi. Liverpool joacă cu Sheffield United, cea mai slabă echipă, cu minus 50 gol averaj, clar că vor retrograda. Arsenal a dat 6-0 acum vreo 4 etape și era 4-0 până minutul 25 și a fost meciul pe terenul lui Sheffield. Cred că Liverpool bate astăzi fără probleme. Am jucat Liverpool cu handicap minus 1,5. Deci avem Liverpool cu handicap minus 1,5 la cota de 1,28. Chelsea cu Manchester United. Cred că va fi un meci spectaculos aici, un meci cu faze de poartă foarte multe. În tur a fost 2-1 pentru Manchester United, a fost un meci în care Manchester United a jucat foarte bine atunci, în 6 decembrie. Părea că își revine Manchester United, că va juca mai bine. După aceea, în a doua parte, a mai avut și meciuri foarte slabe, chiar dacă a câștigat câteva meciuri cu 2-1, 2-1, cu Wolves, cu Brentford, cu, nu mai știu cum mai cine, cu Brighton. Dar să știți că meciurile multe au fost foarte greu. Mie nu mi s-a părut, din ce am văzut pe Manchester United, nu mi se pare o echipă bună. Aici pe terenul lui Chelsea parcă văd pe Chelsea ceva mai un pic favorită. Văd pe Chelsea să clucă cu un 2-1, 2-0, 2-2, poate un egal cu goluri multe. Eu o să joc un peste 2,5, dar joc și cu cornere și am jucat un bet builder peste 2,5 goluri și peste 8 cornere, da? Deci e peste 2,5 goluri în meci, peste 2,5, care e 1,40, și peste 8 cornere. Astfel, din această combinație facem o cotă de 1,70. Eu am pus-o deja aici pe bilet. Deci avem peste 2 goluri și peste 8,5 cornere. Cotă 2,17 până acum și mai jucăm și la Universitatea Craiova cu Oțelul, mai jucăm pe Craiova să marcheze. Este Craiova a avut o formă foarte bună, ultimele 5-6 meciuri are numai victorii, victorii și cu CFR, cu Rapid, iar acea victorie cu Rapid au reușit să marcheze cele două goluri fiind cu un om în minus. Acel meci a arătat Craiova o mare dorință, un mare spirit, mare, foarte multă determinare, foarte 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 incisiv. Sincer, nu i-am văzut în tot sezonul așa cum i-am văzut în acel meci cu Rapid. Eu cred că aici Craiova ar trebui să bată. Oțelul este în play-out, este în zona de jos unde se luptă pentru evitarea retrogradării, dar stă bine acolo. A obținut două victorii Oțelul în primele două etape, cu Iașu și cu Hermannstadt parcă. Eu aici o să merg golul Craiova și o să joc Craiova marchează peste 0 golul la 1,22. Asta este biletul meu, cotă 2,65. Avem Liverpool handicap minus 1, Chelsea cu Man United peste 2 goluri și peste 8 cornere, iar Craiova cu Oțelul, Craiova marchează. Biletul meu era cotă 2,65. O să joc pe el 8 unități. Eram luat cu 8 unități, am recuperat 8 unități din pierderile de primele 2 zile ale lunii. Suntem undeva pe minus 8 unități și acum eu o să joc 8 unități și pe ăsta la cotă de 2,60 și sincer cred că marcator astăzi Cole Palmer. Aproape că n-are cum să nu marcheze astăzi Cole Palmer pentru Chelsea. Avem lotul mijlocaș. Au mai marcat 3 goluri Fernandez, 2 goluri Kelleher, 13 Cole Palmer. Iată, 13 Cole Palmer. Atacanții nu au atâtea goluri cât are Cole Palmer. Jackson are 9 goluri și Sterling are 6. Deci eu zic Cole Palmer să marcheze și acesta ar fi un pariu de jucat. Cole Palmer marchează. Să vedem ce cotă are. Palmer 2,25. Deci și acesta îl voi juca cu 4 unități pe acesta. Cole Palmer marchează. Astea sunt ponturile mele. Dacă vă inspirați și voi, dacă le jucați, să avem baftă. Mersi de atenție și ne auzim data viitoare.